Ce oră avem? Da. Ce facem? Băi, acum ce oră, băi? Deci nu contează ce oră avem acum, pentru că nici sincer nu știm ce oră avem acum. 11:10. Dar bun, chestia, cât e, mă? Deci jumate, nu trebuie ție ceasul, mă. Ești nebun, acum să Băi, ce facem, bă? Hai să plecăm. Hai să plecăm, frate, asta e. Hai să mergem. Plecăm, mă? Hai. Stai, mă, plecăm? Plecăm, hai, plecăm. Mergem acasă, deci mergem acum acasă. Mergem acasă, da? Bă, Mă, taci. Bă, tanti Ana, aoleo. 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 Cât? Uite, mergem acum. Mergem. Mergem, mă. ne prinde, ne... bă, vine Ana! Bă, stai, bă, stai. Bă, nu-i bine, mă. Asta e capcană. Hai, capcană, mă, hai înapoi, capcană. Fugi. Grijă la scări. Fugi că vine Ana! Nu. Hai înapoi, stai să mă uit înapoi. Fugi. Hai, mă, gata. Băi, fraților. Vezi dacă i dat cu ulei. Ia uite-te. Hai înapoi, mă. I dat cu înapoi. Înapoi, bun, hai înapoi. Bă, Da. bă, ești nebun, uite-te în față. Cine, mă? Aoleu! Au! Bă, nu-i bine, bă! Au! Wait for me! Stai, mai după mine, bă! Mai! Repede! Hai că vine! Vine Ana, bă! Vine Ana, bă, repede, mișcă! Bă, ne ajunge, bă! Gata, suntem safe! Ia vezi, bine! Ia înapoi! Nu mai! E gol! Am scăpat! Da, mă, ieși! Ieșim! În sfârșit, bă! Bă, ce n-a legat, bă! Mă sub de putere. Am obosit tot, bă! Bă, aleargă repede, bă! Bă, o luăm pe față pe aici, prin stânga. O luăm pe Stai să ies! Te ajut, frate. Fra! Dă-mi ea. Stai! Dă-mi asta, da! Hai! Eroic! Hai că totul este hardcore, poftim! Eroic! Am scăpat! Incredibil! Ca prin urechile acolo. Incredibil! Bă, puiu! Dacă mai pune o dată, îmi slăbesc. Nu, luăm în față și la stânga. Față și la stângă, da? Hai că te trec. Deci, la cel mai sigur loc. Am ieșit, fraților! Frate, puțin! Am o sticlă de... Săruna! Uite, bă, pe ăștia cum i-a lăsat, bă, pe ușă. Totul are o legătură cu pi pătrat. Bă, vă dați seama ce pățim acum, mă? Păi bă, mie mi se pare că nu-i prea bine ce-am făcut. Cât e ceasul, bă? Cât e ceasul, bă? Hai că încă nu-i tot timpul, și 17 la mea, bă. 18 la mine. 19 la mine, bă. Ăsta și 20, mă! Bă, și ce facem, mă? Ne întoarcem? Hai la școală! Poate nu ne încheie, mergem la școală. Hai, bă, că ne rup ăia, Să o mă! cheme pe oameni la școală. Hai, bă, că Hai la ne școală, hai la hai la școală! În micul orășel uitat de lume,
mă întorc din nou de unde am pornit.